Între prieteni la radio, în studio alături de noi scriitoarea și profesoara Cătălina Florina Florescu. Cătălina, bine ai venit! Bine m-am găsit! Suntem în direct și pe pagina de Facebook România Actualități și spuneam mai devreme, înainte să deschidem microfoanele, că nu știu, o să băgăm un pic bățul în cuibul de viespi. Cam despre asta ar putea fi vorba astăzi. Cătălina a publicat Female Playwrights and Apply Intersectionality in Romanian Theatre. E un volum dedicat discriminării, traumei și rolului vindecător al teatrului scris de femei. O carte care prezintă 10 autoare contemporane din România, ale căror piese explorează teme precum inegalitatea de gen, migrația, violența domestică sau drepturile femeilor. Și zic să plecăm chiar de la intersecționalitate, discuția noastră, Cătălina. Să explicăm un pic despre ce e vorba, ce înseamnă acest termen, ce înseamnă acest curent, de fapt, lansat undeva în 1989, pe acolo, sau 80, da. Dacă am citit-o bine. Despre ce e vorba? Bun, deci să luăm direct de la cuvântul intersecționalitate. Acest concept apare într-adevăr în 1989 la o conferință. În domeniul celor care sunt avocați. Profesoara de culoare și avocată Kimberly Crenshaw dă naștere acestui cuvânt pentru că ea observase cum procesele suferă din cauza discriminării și mai anume gen, sex, afiliere religioasă și așa mai departe. Și a vrut să pună în discuție cum fiecare dintre noi ne naștem, bineînțeles știm unde ne-am născut, localitatea, ziua și așa mai departe, dar pe lângă aceste chestii cât de se poate de evidente, noi avem niște factori indici sociali de la naștere și de asemenea care se adaugă pe parcursul vieții. Și este foarte important când discutăm despre discriminare să discutăm de la caz la caz, ca să vedem cum este, de exemplu, un cuvânt. Aș putea să dau o analogie printr-un cuvânt, de exemplu, dacă te uiți într-un dicționar și nu știi sensul acelui cuvânt, bineînțeles tu vrei să afli ce înseamnă, dar viața întotdeauna este, bineînțeles, aplicată, e diferită de la caz la caz, de la context personalizată. Exact, personalizată, bravo, mersi. Personalizată și atunci chiar eu pot să am, bineînțeles, trec prin diferite etape și dacă e să mă refer exclusiv la mine, recent am descoperit, datorită faptului că comunitatea medicală a adăugat dizabilitatea de care sufer eu, până atunci nu era considerată o dizabilitate. Deci fiecare trecem prin mai multe etape și deci trebuie să fim mereu în timpul prezent. Intersecționalitatea despre asta vorbește într-un fel. În primul rând trebuie să înțelegem conceptul, dar apoi să nu uităm că trebuie, cum ai spus tu, să fie personalizat. E fluidă? E în continuă schimbare? Așa aș zice. Așa ar trebui să fie, pentru că și viața este într-o continuă schimbare. Dacă rămânem cu un concept care rămâne în trecut, noi deja avem un decalaj, ca să-i spun așa. Deci trebuie să fim foarte conștienți de ce spunem, de cum ne raportăm, de ce dorim, de ce cerem până la urmă, pentru că de multe ori nu știm să spunem lucrurilor pe nume, ne ascundem din mai multe motive, nu este un singur motiv anume pentru care nu știm să Uite, da, aș vrea să trecem și în banca cealaltă un pic. Okay. Un lucru pe care tu l-ai menționat și știi foarte, foarte bine. Cât de mult realizează sau în ce situație sunt persoanele care sunt discriminate, hai să zicem, cât de mult conștientizează el acest lucru și cum se reflectă în viața lor această atitudine a societății până la urmă? Da. Din nou, este o întrebare la care vor exista mai multe răspunsuri. Aș zice că discriminarea, dacă vorbim de exemplu, o discriminare care a avut loc de 400 de ani în Statele Unite împotriva persoanelor de culoare. Persoanele acestea suferă de intergenerational trauma, deci este imposibil să nu o conștientizeze. Există foarte multă dorință, cred eu, de a invita pe celălalt la masă, cel care nu a avut ocazia să vorbească, dar bineînțeles că
simpla invitație nu este și soluția. Tu trebuie constant să, pe lângă acel dialog, să vezi cum poți să ajuți. Dar, repet, deschizând posibilitatea dialogului, lăsându-l pe cel care a suferit să vorbească la persoana întâi singular sau eventual plural, dar numele comunității, atunci eu cred că este un pas înainte. Uite, Cătălina Florina Florescu e între prieteni astăzi. Ne vedem și pe pagina de Facebook România Actualități. Ai mai bine de 2 decenii de când predai în Statele Unite, acum la PIS, la New York. Da. Am zis bine, nu? PIS, da. Am zis de PIS. Ai un master, un doctorat obținut în literatură comparată cu accent pe medicină umanistă. Da. Cum se aplică practic Cum se aplică? doctoratul tău? Cum l-am traduce în viața de zi cu zi? În viața de zi cu zi m-aș gândi dacă avem chiar și o emoție ușor de stăpânit, o discuți despre ea. Repet, eu cred foarte mult, am zis-o de multe ori, în puterea dialogului. Cum a început această chestie, am mai spus-o și într-un alt interviu, în anii 60 în Statele Unite s-a născut această dorință de a crea punți între domenii, pentru că la fel cum noi ne schimbăm de la o etapă la alta, și domeniile de activitate, domeniul meu este domeniul umanist, dar trebuie să fie un dialog cu cercetătorii din știință, pentru că altfel vom fi izolați. Corect. Nu putem să trăim în izolare. Corect. Regresăm. Și atunci, cred că a aplicat, ca să răspund cât se poate de simplu, este o dorință de a dialoga, de a vedea ce aduc eu la această masă a dialogului, ce spune un doctor, ce spune un sociolog, depinde de ce vreau să abordez, ce mă doare. A traduce într-un fel știința în limbajul de zi cu zi, până la urmă, nu? A ne apropia și a ne înțelege reciproc. O, da, categoric, că fiecare domeniu are un jargon, deci domeniul meu are, dar Corect. vrei să, omul de rând, dar îl spun cu cel mai mare respect posibil, omul de rând va dori să-i vorbești cât se poate de natural, ca și el să fie parte din acest dialog, să nu se simtă exclus. De fapt, așa se pot înțelege lucrurile și, uite, ne întoarcem la intersecționalitate, așa putem elimina sau diminua discriminările. O singură mențiune mai vreau aici în zona asta de discriminare. Da. Vine discriminarea cu furie în viața celor care sunt discriminați. Ai menționat persoanele de culoare în Statele Unite, putem menționa femeile. Da? În România. E o furie acolo, o nevoie de... Poate să fie. Poate să fie categoric ceva care ții în tine de ani de zile sau duci intergenerational trauma, duci mai mult de ani de zile. Da, se poate naște o furie, pentru că de aceea zic că e important să vorbești la momentul oportun, să încerci măcar să vorbești la momentul oportun, să vezi cine te ascultă. Dar furia își are și ea rostul. Este o reacție. Poate fi pozitivă? Cred că este o declanșare a ceva care ai ținut tu prea mult în tine. Nu cred într-o furie care duce într-o violență. Cred că pur și simplu ai o explozie. Poți să ai o explozie de bucurie, care e percepută, bineînțeles, ok, a râs, a simțit excelent, da? Când în teatru avem catarsis. Bun, avem această explozie, poate să fie și o explozie de furie, dar după aceea trebuie să vezi unde și cum poți să-l ajuți pe acel om care a avut explozia, decât să-l judeci. Știi de ce ți-am adresat întrebarea asta? Pentru că vorbeai de punți mai devreme, Da. știi? Și a înțelege acest gen de explozie, acest gen de bucurie și uite, ne oprim un pic și la discriminarea de sex, dacă vrei până la urmă. Lumea e supărată pe diverse manifestări ale, nu pot să zic minorități sexuale, că nu e vorba de minorități sexuale, ci diferite manifestări sunt privite așa, știi, ca un show-off, domnule, ne supărăm. Nu e așa, poate fi o bucurie, nu furie, nu? Într-un fel, într-o mică etapă. Eu, cum să zic, dacă rămânem doar în furie, fără să o înțelegem ce a cauzat acea furie și dacă vrem doar să-l judecăm, să le etichetăm pe acel om,
Cred că ne facem nouă rău, bineînțeles și acelei persoane, dar existat un motiv real pentru care furia a ieșit din acel Asta om. trebuie să înțelegem. Asta a fost. Nu cred că este artificială furia în acest context. Poți să o faci și artificial dacă... Și e de înțeles. Da, De eu asta sper. Asta trebuie să pricepem. Hai să revenim Hai la să început, revenim. la carte. O ai la tine, nu? Uite, putem să o arătăm la... Da, o am la mine, categoric. Uite, la o am cameră. La mine. Am adus-o la lansare. Female playwrights and apply intersectionality in Romanian theater, dacă am traduce cum dramaturgie, cum să-i spunem în română. Da, uite, chiar la asta nu m-am gândit, pentru că mi s-a propus să încerc să o traduc. Câteodată s-ar putea să fie o ajustare a titlului în engleză, dramaturge românce și intersecționalitatea aplicată în teatru românesc. Cam așa, nu? Cam în zona aia, aș zice. Nu m-am hotărât. Nu m-am hotărât, dar undeva titlul ar trebui să păstreze pe cel original, să nu devieze. Asta ai scris-o direct în engleză, Categoric, nu în da. română, nu? Nu, Ți nu, se nu. întâmplă să mai scrii în română? Câteodată. Și de multe ori, dacă scriu în română, înseamnă că am ajuns la punctul ăla, apropo de criză, apropo al crizei dorului, în care vreau să mă exprim în limba română, sau mai pun pe rețelele sociale. Mi se pare că m-ar înțelege mai bine dacă aș da direct în română prietenilor, cunoscuților mei din România. Deci când ți-e dor, scrii în română, pot să zic așa? Pot, da, categoric. Bine. Dar cum am zis, nu mi-e frică să zic câteodată, dintr-un punct ăla de criză, n-am mai vorbit de mult limba română. Poate ar fi de uitat, n-am cum să o uit. Am trăit 23 de ani în țara mea, deci n-aș avea cum să o uit. Să te citez, revenind la carte, discriminarea există și nu e niciodată la suprafață, există straturi profunde, invizibile, iar intersecționalitatea, așa cum am abordat-o în carte, își propune să aducă în discuție 10 autoare de piese de teatru. E teatru scris de femei diferit? Are o particularitate? Da, mă gândesc că în momentul în care vrei să aduci pe scenă, de multe ori teatru, cel puțin în momentul în care eu am început să scriu teatru, pentru că n-am scris creativ de la început, am scris analitic datorită doctoratului, dar de invitații pe care i-am avut la universitate, ei le vorbeau studenților și am reținut și eu chestia asta. De obicei când scriem mai mult sau mai puțin, este ceva personal, ceva acolo ne-a marcat pe noi cumva. Și cred că e important pentru că menții nivelul de autenticitate așa. Deci, revenind la întrebarea ta, cred că femeile, bineînțeles, au trăit prin multe experiențe care n-au fost exact scrise pentru a fi puse pe scenă sau într-un film și e nevoie de vocea noastră. Sunt foarte multe personaje feminine. Da. Categoric. Și bărbații scriu despre personaje feminine. Dar m-am pus întotdeauna la o întrebare ca asta, mă gândesc, ok, dar eu aș putea să scriu despre un bărbat, să creez niște personaje masculine care să fie atât de, să zică un bărbat, da, mi-ai scris perfect despre mine, chiar ai înțeles. Da, pentru că trebuie întors întotdeauna, altfel rămâne doar la mine și nu vreau chestia asta. Uite că acum știi cum revin la doctoratul tău și să fim sintetici un pic așa. Okay. Care ar fi 3 atribute majore ale teatrului scris de femei? Aș zice că este un teatru visceral, totdeauna l-am numit așa, un teatru asumat și un teatru, nu știu cum să-i zic într-un singur cuvânt, dar vreau să fie pe mai lungă durată, așa, un teatru pentru posteri. Nu, dar e acum, dar e și pentru mai departe. Și dacă ca un bărbat simplu așa aș putea spune, păi bine, vă e natural să jucați teatru, normal. Nu știu. Dar vreau să zic, când scriu personaje masculine, eu cred că personajele mele masculine sunt la limită cu cele feminine. Da, pentru că dar zi-mi, personajele tale masculine sunt cum ai vrea tu sau cum observi? Sunt din nou într-un dialog, dar nu cred că pot să zic, dacă ar trebui, de exemplu, să fac un sondaj de opinie, dacă aș fi, dacă aș zice lucrurilor pe nume, da, să am, de exemplu, 10 bărbați și să-i pun o serie de întrebări, să-i pun să citească 2 piese scrise de mine și să răspund acelor întrebări. Și aș face un sondaj, cred, mai aproape de adevăr.
Eu cred că personajele mele masculine sunt ușor, dacă nu puțin mai mult, trecute prin corpul și mintea mea de femeie. Hai să vorbim un pic și de corp de teatru atunci. Ok. Nu? Da, să trecem la cealaltă. Un volum care aduce în prim plan lupta cu boala. Și până la urmă importanța teatrului Da. în viața noastră ca formă de educație și chiar empatie, nu? Da. Pentru mine teatru a fost foarte important. Am trăit la Tulcea și m-am îndrăgostit de teatru ascultându-l la televizor și văzându-l la televizor și ascultându-l la radio și pentru mine teatru întotdeauna a fost un fel de evadare la momentul în care am trecut prin momente foarte grele în viața mea. Deci, corpul de teatru are piese în care discut despre boală, dar întotdeauna nu vreau să rămân doar la boală, pentru că avem un doctor care, bineînțeles, E treaba lui. Nu, e treaba lui. Treaba acelui doctor, echipe medicale, dar vreau să discutăm despre boală mai mult decât la nivel medical, pentru că relația noastră cu un spital este o relație pe care o trăim măcar o dată. Uite, vreau să rămânem un pic la Ok. boală, știi? Pentru că de la o anumită vârstă oamenii Așa. vorbesc mai de boală în jurul nostru. O, da! Da, sunt bolnavi. Deci nu există. Cobori la un colț sau am fost acolo. Nu mai. Da, Cum? da. Cum putem ignora boala în viața noastră? Sau cum o putem folosi Da? să trăim mai bine? Trebuie să fim conștienți de corpul nostru care este la fel într-un proces de schimbare. Eu zic că ține foarte mult de educație. Unul din personajele pe care l-am creat special să aduc în discuție că deși era foarte educată acea persoană feminină, personajul feminin, nu știa mai nimic despre corp. Când învățăm despre corp? Și am stat și să derulez filmul în capul meu și vagă mi-aduc aminte de orele de la clasă. N-am fost eu atentă? Poate n-am fost eu atentă atunci. Da, poate nici n-a fost explicat și... Poate n-a fost explicat cum trebuie, poate erau alte priorități. Da, nu-mi dau seama. există un moment când poți să faci pace cu corpul tău, să zicem. Dar cred că trebuie să încerci să faci pace cu corpul tău, pentru că este foarte important să-ți iubești corpul, că dacă ești la război cu propriul tău corp, nu știu cum vei reuși să te vindeci. Și uite, profit de experiența ta să mai insist Ok, un pic, insist. încă un minut pe acest subiect. Ok. E corect să admitem și să înțelegem că în ceea ce privește corpul, domnule, și el îmbătrânește. E ca la mașini. Se mai da. strică câte o piesă la un moment dat. E natural, așa nu trebuie să fim furioși pe asta, nu? Da, categoric sau... Deci au început să se strice. Categoric, au început să se strice, dar dacă le privești ca pe o chestie naturală, firească, dacă le iei cu umor, dacă le iei, ok, mă doare cât mă doare, nu vreau să ignor, pentru că nu trăiesc într-o perpetuă tinerețe. Corect. Există, de exemplu, am o mare admirație pentru fosta prima doamnă a Statelor Unite, Michelle Obama. Ea vorbește foarte deschis despre corp, despre relația ei pe care a avut-o cu mama ei și cum generația mamei nu discuta despre corp. Și ne întoarcem la aceeași chestie. Discutăm despre corp, dar am observat că domnii vorbesc mai puțin. Acum ar trebui Noi suntem în basmul tinerețe fără bătrânețe și am viață înțeles, fără de acolo e moarte. basm. Ok, bun, deci suntem pe frecvențe diferite, la posturi diferite, nu-mi dau seama exact. Eu cred că ne vom întâlni. Intersecționalitatea pe la care am, de acolo, de la care am plecat. ne vom întâlni. Da, e important totuși să-ți accepti corpul la etapa vieții Exact. la care ești și să Da, înțelegi da. acest lucru. Uite, așa au zburat 20 de minute. Perfect. Cătălina Florina Florescu, între prieteni astăzi, o bucurie discuția cu tine, să știi. Mersi. Și mi-aș dori să mai revii pe la noi. Mulțumesc frumos, mulțumesc. Mare plăcere.